Vale, m-ai chemat să avem un dialog. De ce un dialog? Pentru că, Ștefan, dialogul este esențial într-o societate. El presupune schimb de păreri, presupune negociere, presupune dezvoltare. Adică acesta ar fi primul pas către adevăr. Aristotel spunea că dialogul este și mai frumos atunci când părerile sunt diferite și există respect. Acesta este motivul pentru care am format această echipă Pod Măcin, din care faci parte și tu. Este obligatoriu să creăm coeziune la nivelul întregii comunități în acest oraș. Ștefan, coeziune nu este un termen uzual pentru toată lumea. Atunci mai simplu, unitate și voință unitară la nivelul întregii comunități. Adică vrei să împrietenești pe toată lumea? De ce nu? Avem un obiectiv comun. O administrație publică care se performeze în interesul întregii comunități. De ce anume ar fi nevoie pentru asta? Ca orașul să funcționeze, este nevoie de implicare, de spirit civic și de implicarea tuturor. Eu și echipa Pod Măcin îi așteptăm alături de noi pe toți cei cu bună intenție, cu abilități și capacități, indiferent de domeniu sau opinie politică.